Las punem și sarmalele și apoi. Unde? Când ați punem gălușile. Câte e ora? Am și 12. Ah. Videoing everything. Aici, ca așa. Acolo sarmalele. Da. Când ați făcut samale? Dimineața? Azi noapte. Noapte? Da. Când am dormit? Da. Aha. Ai pierdut. Eu vreau să învăț cum să fac. Las că îți facem noi acandrozi. Ok. Să fac sarmalele Ștefan la nouă.